Uite că am revenit, Tudor. Back in business. Back in business. Dudu Izabel, în seara asta la 1 și 1 am povestit și despre partea ta comunistă, ca să zicem așa. Care se pare romantică. Da, să știi. Dar atunci cântai, cochetai sau de-abia mai târziu ți-a... În 91 ai zis, da? Că erau pe vremuri, era Casa Pionierului, erau niște tot fel de sărbări școlare. Am cântat tot timpul, cântam de hălălău așa, dar nu organizat. Deci n-am simțit, de-aia a fost alegerea, deci ca și career choice, n-a fost o alegere lucidă. Cântat, nu eu am ales cântatul m-a ales pe mine, adică eu cântam, îmi plăcea să cânt, îmi puneam pick-up-ul și îmi puneam fața în difuzorul pick-up-ului, că era așa un difuzor, și cântam acolo Elvis-uri și nu știu ce, când aveam 8-9 ani, ca să nu mă audă alții, știi, că nu știam că, știi, ca performance-wise cât îți de ok. Și după aceea tot a mers, au apărut alte posibilități, evident, și alte oportunități. Și atunci chiar nu te puteai. Și eram și eu mituluț și nu aveam contact cu niciun fel de lume de genul ăsta, știi? Dar de cântat, știi cum e? În clasa, când te joci de ce ai vrut să te faci la 10 ani, știi? Asta am vrut să mă fac. Eu mi-aduc aminte, apropo de asta, la un forum din asta a venit o trupă și cred că atunci tot cântau compact, ce era pe vremea aia, dar vorbeau atunci din alea cu major, cu minori, nu știam nimic, cum mai era și basist și mie eram fascinat de tobe, deci era, și nu mă lăsa, tot timpul mă rugam de la, că eram colegi, eram de vârstă, chiar stăteam în aceeași cameră cu el. Lasă-mă și pe mine să dau la... Nu m-a lăsat să dau la tobe. După aia l-am văzut în altă trupă, erau toate, nu mă mai știau pe mine, dar era deja în 92-93, au venit să cânte. Și atunci... Tobe, ai vrut să-l bați pe el. Nu, și ăla era tot toboșar și era și basistul de atunci. Cântau, făcuseră trupă, după aia, în perioada post-comunistă, și-au făcut trupă de rock și cântau Deep Purple, Mitzi Dupri, așa, wow, ce tare. Bravo. Hai să ascultăm și o piesă Vespera, adică să și vedem o piesă Vespera. Am făcut și cu ei un material la un moment dat și acolo ne-am întâlnit cu Dudu Izabel.
Aș vrea doar să explic burtiera asta cu Vespera, am vins la Posada. A fost Neagoie Basarab înaintea lor, dar au învins și ei pentru că acolo se ține un festival de rock, tradiționalul festival Posada Rock. Deci a trebuit să fie Posada Rocks. Posada Rock, da, e festival din anii 80. Acum este a doua ediție din partea cea nouă a festivalului. În secolul 21. Secolul 21, da. Mă rog, un pic va mai fi de lucrat la atragerea publicului, dar eu zic că e o idee foarte bună, fiindcă asemenea festivaluri sunt cele care în anii 80 și în anii 90 ulterior au dus la descoperirea unor nume care, mă rog, au devenit nume ulterior, dar e foarte important și să cunoști lumea asta și să faci schimburi de adrese, schimburi de informații, schimburi de... să știi cine se învârte în industria asta. Sunt foarte importante și mai degrabă un fel de târg de muzică și asta mi se pare foarte important. Degeaba sunt atâtea trupe, umblă prin țară, nu se întâlnesc, nu se văd niciodată. Nu se știu cine e ăla, cine e ăla. Celelalte vremuri se știa, se făceau niște legături, era mai, mă rog, zic că e o idee foarte bună asta. Erau câteva festivaluri tradiționale, Buzău. Constelații rock, Buzău, da. Buzău încă îl mai țin în viață și asta e o idee bună. Și la mare se făceau festivaluri de rock. No, acum se cânta altceva, probabil că rock-ul a devenit de nișă, așa. Da, bine. Bine, nu e musai, nu cred că e musai, niciunde n-a fost musai miza n-a fost un anumit mainstream. Uite ce s-a întâmplat cu grunge-ul, care dintr-un curent underground, care ar fi trebuit să rămână underground, s-a transformat, a devenit atât de mare, încât a murit sub propria lui greutate, adică nu mai era... Nu mai era cool să fii uncool și să fii ăla, deci a rupt în două curentul hair metal din anii 80, dar n-a lăsat cu nimic, decât, mă rog, mulți metaliști îl urau pe... Da, bine. A stricat rock-ul. Da, adevărul că trebuie, există momente din astea în care trebuie asemenea rupturi, cum au fost și Guns N' Roses, cum au fost Zeppelin la vremea lor, sau Beatles sau whatever. Trebuie asemenea rupturi, fiindcă dacă nu, un curent ajunge și se cicatrizează și nu mai poți să faci nimic cu el. Trebuie la un dat rupt, despărțit, readus. Uite-te acum cine concertează, cine scoate album nou, trupa Kiss, care au 40 de ani de carieră în spate și la fel de flamboianți. Da, și tot la fel de bine umple stadioane, dar ei au trecut peste perioada asta și au luat o pauză, 5-6 ani, s-au redefinit, sau au revenit. Există anumite chestii care ținute bine, nu mor. Și altele care, mă rog, gestionate prost. Nu știu, de exemplu, în câte trupe, crezi că trupele din România, să zicem astea mai mari, da? Nu le mai zic nume, ar putea să iau pauză de 6 ani, 7 ani? Păi, într-un fel sau altul iau. Nu zic unul după altul. Ce de la Iris, în momentul ăsta nu mai sunt Iris. Eu cred că oricum era într-o criză de identitate, cel puțin din punct de vedere a versurilor, dar și muzica. Așa cum spuneai tu, și Holograful prin anii 90 s-a oprit din a face muzică. De adevăr, dar cum să-i convingi pe oamenii ăia că trebuie să stea 5 ani, să se regăsească, când în aia 5 ani ei câștigă bani, cântând la Jucu și la... Adică ar putea să trăiască, nu știu, ar trebui să se apuce de alte meserii, sau să-și facă câte un album solo. Avem aici un om care știe finlandeză, ar putea să facă altceva. Nu-i vorba de... Uite-te, am văzut acum la Posada, că povesteam în pauză, mare surpriză și mare plăcere pentru mine, Krypton Reunion. Și-au spus Reunion ca să nu rămână în imaginarul publicului imaginea lui Răzvan Fodor sau ce șugubeți au mai adus ei pe acolo când așa au dat cu numele Krypton de pământ. Deci vreau să zic că deci am stat acolo ca o fată de 16 ani agățat de gardul ăla, eram vreo 60 de zgribuliți acolo, că a fost foarte frig. Și am stat acolo și am cântat absolut tot concertul, am cântat toate hiturile și am zis, deci asta este trupă de rock românească, care cântă românește, care cântă și foarte, foarte, nu știu, foarte actual, foarte plăcut, foarte rotund totul și nu știu, Cargo, bine, nu mai comentez, deja devine chestie de gust, dar Krypton zic că
Să știi că, uite, în vara asta am primit un pick-up și am zis, da, e momentul să scot vinilurile, să le ascult. Da. Și unul dintre primele pe care le-am ascultat a fost Krypton, 30 de minute. Ăla era un disc foarte ciudat pentru mine la vremea aceea. Nu era nici foarte rock, nu era nici new wave, dar era, cum spui tu, o chestie pe care o simțeai românească, era ok. Lanțurile, iară, mi se pare o operă rock foarte bună și chiar i-am și scris la Eugen Mihescu că ar trebui cumva să găsească o finanțare să facă un turneu măcar prin orașele Revoluției cu piesa Lanțurile despre Revoluție. Evident că nu sunt bani. Bine. Eu abia aștept să facă, ei au avut câteva apariții așa, dar foarte acolo locale. Aștept să iasă undeva, să-i vadă lumea. Știi ce se mai întâmplă? Deci, nu cârcotoșesc acum, dar consider că cel puțin trupele mari ale noastre de rock, care au venit din anii 80 și au trecut mai departe, un pic mai mult ar fi fost de apanajul lor să țină un pic steagul mai sus. Adevărat, s-au făcut compromisuri. Sau, mă rog, deci nu comentez, eu zic că într-o lume ideală ele s-ar fi putut erija în formator de opinie și să ajungem în... Formator de gust până la urmă. Formator de gust, da, bine, opinia... Sau, ca să vorbim, ameliorator de gust. Mă rog. Da, că în industria alimentară asta se folosește. Când nu-ți iese gustul de cârnat la cârnat, bagi ameliorator. Dar e foarte interesant în discuția asta despre versurile românești, că și noi tot povesteam că, uite, bă, e greu să faci muzică rock și să sune bine în limba română, că, da, de obicei... Adică e greu să nu spui platitudini. După ce înaintea ta, zeci de oameni au spus platitudini. Marea, soarele, stelele, inima, luna, cerul. Hai să fim serioși. Da. Și nici să nu fii, cum să zic, romanticoid, așa, că nu corect. Deci să fii acolo. Pretențios. Da, știu, există o reținere, dar personal, nu știu, mie întotdeauna am fost mai comod versul românesc. Da. Fiindcă te poți juca cu topica și te poți plimba așa. Poate din asta n-au ajuns nici foarte comercial, so yeah, sue me. Cu Seven cântai în limba română. Strict în limba română. Strict în limba română și era ok. Și am descoperit și noi Robin and the Backstabbers, trupă care are un nume greu de pronunțat în limba engleză, care cântă în română și au niște chestii faine, poetice. Da. Din punctul de vedere al versurilor, nouă ne plac ei. Bine, dacă stai să asculți vechile albume, Holograf, Iris Compact, se cânta, era ca liric, era substanța acolo, știi? Exact. După aceea s-a diluat, n-a mai, asta îmi place, sintagma asta, nu mai mere. Nu mere. Nu știu, uite cum zicea Patrice acum în ureche, știi, genul alea de un vers, știi, unde ești tu, oare, știi? Practic ăla deja e, aia ți rămâne, e un singur chestie care... E ca și Hungry for Life, că deja nu o să mai lase să dorm noaptea asta. Că nu ține, câți dintre cei care se uită la un concert sau ascultă un disc, știi toate versurile de rost, nu. Dar ții minte un vers sau un refren, aia ți rămâne, cum era noi cu Hungry for Life, 3 zile, Hungry for Life. De Luna Mare, iar îmi place foarte mult ce au făcut pe albumele lor românești. Corect. Da, au avut curaj în limba română. Chiar bine, dincolo de împotriva cum au ei, da, dincolo de partea strict politică a lui Mihnea, care așa se simte militant așa, se simte, dar îmi place foarte mult lirica lui Nic, care este cea cu Gridorian, cu Roșu aprins, deci și eu zic că i-a ieșit foarte bine, deci erau foarte fără să frizeze comercialul, deci au fost pur și simplu niște piese reușite la momentul reușit. Mie îmi plac toți artiștii care folosesc cuvântul topor. De exemplu, totul e de decor, dați-mi topor. Totul e sau de decor. În Adamilia mai știu că sunt student la medicină. Dar tu știi că nu era asta versul original? Merg în cimitir și zi. Era totul e de decor, să trăiești e să mori. Așa era versul original, din 2000 la început. După aceea l-au schimbat ei cu dați-mi topor. Sună foarte bine. Dar nu, e mișto. Pentru live e ok. Pentru live, da. Topor sună mai... Deja e agresiv, e aggression. Uite că ne apropiem de finalul emisiunii, senzațional. Mi se pare că abia am început discuția cu tine. Sper să n-ajung să candidez, da? De ce? Pui senzațional, așa. Eu aș vrea să bat la gorj
și pe Ponta și pe Dan Diaconescu și cred că aș putea. Evident că îmi trebuie 5 ani să mă retardez mai tare. Dar ne apropiem de final. Ce faci? Zilele astea, ai Vespera pe cap, ai Voices, ai... Mâine greu să mâine sigur mă uit la meci. Da? Deci mâine sigur. La mine ce merge? E CFR Braga. Poi mâine. Ok. Poi mâine am repetiții. Păi poi mâine meciul, să știi. Miercuri. Marție. Scuze. Aflu și eu acum. Ok. Repetiția am în weekend cu Vespera și cu Voices of Silence. Probabil, dacă apuc săptămâna asta, am niște voci de imprimat pentru Vespera. Și săptămâna viitoare iară, că continuăm repetițiile cu Voices, deci... Hai să mai ascultăm o piesă pe final, dacă Patrice ne permite și are ceva pregătit acolo. Bănesc că încă o piesă cu Vespera. Dudu, o noapte frumoasă. Mulțumim. Mersi de invitație oricând. Multă baftă. Mersi mult și vouă la fel. Așa, Ok. fără decoruri, fără Fără toporul. Fără topor. Asta a fost emisiunea de astăzi, dar și mâine ne vom întâlni cu personaje interesante, în prima parte cu personaje politice. I was the scapegoat of love.